Filmulețul ăsta îl facem pentru cei care lucrează în poliție sau de foarte multe ori a avut această problemă. Deci cineva se pune jos, pe burtă, cu mâinile sub el și nu știu cum să îi scoată mâinile să poată încătușa. Este foarte simplu, dar asta trebuie să știi, că altfel nu ai cum. Ok? În primul rând, dacă ai cu capul în jos, da? Nu ne lasă. Să-i băgăm mâna la gâță, ok, foarte simplu. Mergem cu degetele, ridicăm nasul. Aici. Băgăm mâna la gât. Ridicăm încet. Scoatem o mână. Ok? Asta la altă mână. O băgăm încet la gât. Preluăm mâna cealaltă. Da? De aici. Am adus o mână. Blocăm. Am adus-o pe cealaltă. Blocăm. Luăm cătușele. L-am încătușat și îl ducem la secție. Simplu și eficace. Ok? Mulțumesc!